Vă salut, dragi colegi de izolare, vorba lui Nicu Bendea. Vă salut pe toți, sper că sunteți bine, sunteți sănătoși. Pe această cale aș dori să salut și administratorul acestui grup, domnul Daniel. Eu am un respect foarte mare față de acest domn, cu cât că nu ne cunoaștem personal, dar vreau să știe că munca lui și materialele lui sunt foarte apreciate și în nord-vestul României, aici în apropiere de graniță cu Ungaria. Cu cât că noi cântăm aici multe genuri muzicale maghiare, ne sunt foarte de folos toate materialele lui, zic eu, de o calitate superioară față de tot ce am întâlnit până acum. Am promis astăzi că am să fac un mic tutorial în legătură cu cum putem grupa acele note în momentul când dorim să lucrăm un style în record, ca să nu le luăm sistematic unul câte unul, că este mult de lucru, oricum este și așa de butonat, dar cât se poate de simplu. Și hai să vedem cum putem să facem. Deci avem un style ales anume, intrăm în record, intrăm în edit, meniu și în momentul când dăm pe event edit, la mulți aici ni se ridică părul. Că dacă te gândești că ar trebui să le iei astea toate separat, fiecare, ca să îi reglezi velocitatea, în cazul în care dorești să le egalizezi, este foarte mult de butonat. Și atunci, ce putem să facem în cazul ăsta? Hai să luăm prima notă, este C2, este o tobă mare și vedem că velocitatea lui este la 127. Coborând mai jos, în a doua măsură este 105, mai jos la 104. Hai să zicem că eu aș dori ca să le egalizez pe toate și să le aduc la o valoare egală. Că mie așa îmi place sau așa vreau ca să-mi cânte în acel style. Cum procedăm? Apăsăm meniu, intrăm în Style Edit și la velocitate, aici avem posibilitatea ca să lucrăm acea notă. La nota de începere îi dăm C2, da? Și nota de terminație, tot C2 am să-i dau, fiindcă doar cu această notă doresc acum ca să lucrez. Eu am un obicei ca să le aduc toate la aceeași valoare, prima dată le urc toate la valoarea lor maximă, deci la 127. 127 și îi dăm OK. Aici sus trebuie să le luăm fiecare variațiune separat. De ce? Fiindcă aici ne lipsește o funcție, zic eu, aici de la sfârșit, o funcție all, care ne-a dat posibilitatea ca să le luăm pe toate deodată, dacă dorim, ca să prelucrăm la fiecare, să nu fie toate prelucrate, și variațiunile, și break-urile, și filurile, nu numai una. Dar așa trebuie să le luăm fiecare sistematic separat. A doua variațiune, dăm executare. Mergem pe a treia variațiune, iarăși dăm executare. După ce am terminat aici, mai avem încă o parte, variațiunile de short. În cazul ăsta avem noroc că este doar făcut pe o singură variațiune, dar în momentul când avem pe toate 6 scrise, avem de 6 ori atâta de butonat. Și aici ar fi foarte util acea funcție de all, ca să ni le ducă pe toate deodată. Dar neavând, până atunci butonăm. Bun. Și hai să vedem, să verificăm, intrăm înapoi pe prima variațiune, ce am făcut. Intrăm pe Event Edit și acum observăm, deci prima a fost la 127 și deja și a doua avem la 127, a treia
tot la 127 și tot așa pe toate variațiunile unde avem nota de C2, toate vor fi la 127. Ei, ce se întâmplă atunci? Dacă eu doresc ca totuși această velocitate să nu fie la valoarea lui maximă, ci la o valoare mai mică. Și atunci procedăm în felul următor. Intrăm înapoi în Event Edit și să zicem că eu doresc o valoare de 110, că mie acolo îmi place cum cântă acel instrument. Și atunci, ca să fie 110, mergem descrescător și dăm cu minus. Descădem din 127, scădem 17, ca să fie 110. Și dăm iarăși până la capăt pe fiecare variațiune. Variație 1, executare, 2, executare și tot așa mai departe. Nu le dau pe toate că ar dura foarte mult așa. Hai să verificăm ce s-a întâmplat. Event Edit și deja vedem că nota C2 ne-a apărut la 110. Și tot așa mai departe putem să facem cu fiecare notă, cu fusurile. Îmi cer scuze pentru că vibrează un pic ecranul. Între timp mai și reglez un pic înapoi că îmi scade. Filmez doar cu telefonul, că nu am altă posibilitate acum. Sper să se vadă totuși esențialul. Bun, trecem mai departe. Dar, altă chestie. În cazul în care eu vreau să schimb această notă, deci pe C2 eu am o tobă mare, dar eu doresc să-mi cânte în loc de toba asta mare o altă tobă mare care e pe B1. Și atunci, ca să nu le iau fiecare sistematic așa câte unul, ce putem face? Și mergem în felul următor, iar în meniu, Style Edit. E de data asta vom intra la transpose. Și transpunem această notă. Deci suntem pe C2. Da? Și vrem ca să ajungem pe B1. Deci pe Si1. Avem un semiton, înseamnă că îi dăm cu minus 1. Și luăm variațiunile iarăși la fel. Variația 1 îi dăm executare. Variația 2 îi dăm executare și tot așa pe fiecare variațiune pe care dorim. Hai să vedem ce s-a întâmplat. Intrăm înapoi pe Event Edit și deja observăm că în loc de C2, de toba mare de pe C2, ne-a apărut toba pe care am dorit-o eu cu B1. Deci asta ar fi modalitatea cu care le putem grupa cât de cât până o să ne pună la dispoziție acea opțiune de All, sigur în cazul în care dorești ca toate variațiunile să fie modificate. Și în felul ăsta, fiecare notă sau în loc de acest fus, e foarte simplu. Nu vreau să cânte două fusuri diferite. Hai să zicem că și în loc de G diez 2 vreau tot F diez 2 ca să-mi cânte. Și atunci ce putem să facem? Intrăm Style Edit, alegem nota, da? Deci și pe început, nota de începere și nota de terminație o punem pe acea notă. Am greșit eu un pic aici. Nu e C2, este G diez, deci Sol diez 2.
Da? Și ca să ajung la celălalt instrument și să-mi fie, și în loc de sol diez 2, să-mi fie fa diez 2, aici avem un ton diferență. Și atunci dăm cu minus 2, prima variațiune, îi dăm executare. A doua variațiune, iarăși îi dăm executare. Și să vedem ce s-a întâmplat. Verificăm, revenim la Event Edit și deja vedem că mi-a apărut același fus pe fiecare. Sigur, velocitățile, cum v-am arătat în prima parte, le puteți regla pentru fiecare. Dar asta este, deocamdată zic eu, cea mai simplă modalitate și corectă a lucra cu clapa. Eu nu am niciun fel de program în calculator cu care să lucrez style-urile, toate mi le lucrez din clapă. Acum fiecare după gândirea lui că care este lucrare mai corectă, eu zic că este foarte corect să ți le lucrezi în clapă înăuntru, fără să-ți apară niciun fel de eroare, defecțiune pe parcurs și style-ul va suna exact așa cum l-ai prelucrat, cum îți place, fără niciun fel de problemă. Cam atât ar fi, mai pe scurt, că telefonul deja imediat mi se descarcă, cam îmi vibrează bateria. Probabil într-un alt tutorial o să mai explic încă una alta. Ce să vă zic, să nu uitați să-l salvați înainte de a ieși afară ca să vă rămână toate reglajele așa cum vi le-ați modificat și vi le-ați dorit. Vă doresc în continuare multă sănătate, toate cele bune, un Paște fericit pentru toți și să ne auzim, să ne revedem sănătoși. Doamne ajută și numai bine!